Bună dimineața! Iată că suntem la ultima ediție a rubricii Azi, o dată de săptămâna aceasta. Haideți să ne uităm împreună prin istorie să vedem ce s-a întâmplat în ziua de 19 februarie. În 1473 s-a născut Nicolaus Copernicus, astronom polonez ce a dezvoltat teoria heliocentrică a sistemului solar, care a pus Pământul să se învârtă în jurul Soarelui și nu invers, cum era până atunci. În 1866 a apărut lucrarea cercetătorului Gregor Mendel, cercetări asupra plantelor hibride, în care sunt formulate legile fundamentale ale eredității, sau legile lui Mendel. În 1878 a fost semnat tratatul de pace ruso-turc de la San Stefano, care încheia războiul ruso-turc, recunoștea independența României, dar sacrifica Dobrogea, care era cedată Rusiei, iar aceasta își rezerva dreptul de a o schimba cu partea Basarabiei detașată la 1856. În 1927, sub conducerea lui Nicolae Lupu, o parte din membrii Partidului Național Țărănesc se desprind din partid și creează Partidul Țărănesc. În 1936 se naște Marin Sorescu, poet, dramaturg, prozator, eseist și traducător român. Operele lui au fost traduse în mai mult de 20 de țări, totalizând peste 60 de cărți apărute în străinătate. S-a făcut remarcat și prin preocuparea pentru pictură, deschizând numeroase expoziții în țară și în străinătate. În 1964, România a fost desemnată, împreună cu alte state, să facă parte din Comisia Specială a ONU, însărcinată cu elaborarea principiilor de drept internațional referitoare la relațiile prietenești de cooperare între state. În 1986, URSS lansează primul element al stației spațiale Mir, misiune încheiată la 23 martie 2001. În 1990 s-a înființat Uniunea Teatrală din România, UNITER. Primul președinte a fost actorul Ion Caramitru. În 1992, în Coreea de Sud, a intrat în vigoare acordul privind reconcilierea, neagresiunea și cooperarea între Nord și Sud. A fost semnată declarația privind crearea unei zone denuclearizate în peninsula Coreea. În 2005, cel mai mare cinematograf din sud-estul Europei, Movieplex, s-a deschis în complexul comercial Plaza România din București. 19 februarie a fost declarată zi de sărbătoare națională, potrivit unui act normativ intrat în vigoare. În această zi se va sărbători anual ziua nașterii sculptorului român Constantin Brâncuș. Operele sale cele mai importante sunt Sărutul, Poarta Sărutului, Coloana Infinitului, Masa Tăcerii, Rugăciunea, Muza Adormită, Domnișoara Pogani, Pasărea Măiastră, Fața de Copil. Opera sa a influențat profund conceptul modern de formă în sculptură, pictură și desen. În următoarele două zile sunt celebrate două chestiuni importante. Pe 20 februarie, Ziua Mondială a Justiției Sociale, și pe 21 februarie, Ziua Internațională a Limbii Materne. Dumnezeul nostru nu este un Dumnezeu trist. El nu vrea ca noi să fim posaci. Nu în aceasta stă sfințenia. Dumnezeu este un Dumnezeu care vrea să audă cântări de laudă, vrea să ne bucurăm, să cântăm și să ne veselim. A fi creștin înseamnă a fi vesel, a prețui viața și a face tot ce putem pentru ca cei de lângă noi să aibă o viață frumoasă și veselă. A fi creștin înseamnă a te bucura de fiecare zi și de fiecare noapte, a te bucura de tot și de orice. Sunt Rahela Petrescu și mă bucur să vă spun că vă aștept și mâine și săptămâna viitoare de la ora 7, 8 și 9 pe Live Channel TV pentru o nouă ediție a rubricii Azi, odată. Vă doresc să aveți o zi excelentă și un weekend minunat!